dragii mei, bine ați venit la Taroterapia. Astăzi avem o nouă citire interactivă. Ce intenții are cu tine persoana la care te gândești? Vom avea două grupuri. Avem aici primul grup, Knights Templar Tarot, iar aici avem al doilea grup, Law of Attraction Tarot. Vă rog, alegeți cu ajutorul intuiției voastre. Extragem și câte o carte oracol pentru fiecare grup. Și avem cenușăreasa pentru primul grup. Iar pentru grupul 2 o avem pe Dorothy. Este o citire generală, vă invit să luați de aici doar ceea ce simțiți că rezonează. Este o citire fără timp, contează momentul în care asculți acest mesaj, nu momentul publicării lui. Toate aceste seturi folosite în aceste citiri le găsiți pe site www.taroterapia.ro, secțiunea tarot sau secțiunea oracole. Haideți să începem cu cei dintre voi care au ales grupul 1. Grupul 1, cei dintre voi care au ales acest set de tarot și această carte oracol, cenușăreasă. Haideți să începem de la energia acestei cărți oracol. În primul rând avem aici două persoane care au un statut diferit, două persoane care poate vin din medii diferite, două persoane care aparent aveau puține șanse să se întâlnească și totuși s-au întâlnit la timpul potrivit. Avem de asemenea aici niște personaje invidioase, niște terțe părți care nu contribuie cu bucurie la dezvoltarea poveștii voastre. Avem de asemenea ceva ce se apropie de un termen limită. Mai putem avea pe cineva care a pierdut ceva. Mai avem de asemenea o persoană care caută cu disperare o altă persoană, încearcă să-i dea de urmă. Oarecum rezonează cu voi? Asta este energia inițială. Vă rog să luați doar ceea ce simțiți că se potrivește. Analizăm împreună intențiile persoanei care te interesează vis-a-vis de tine. Și vom face extragerea cărților în funcție de energia ta, ascultătorule, și de energia acestei persoane. Și de asemenea ceea ce se întâmplă între voi doi. Și iată, avem aici o energie antagonică. Avem un mesaj sau o serie de mesaje sau niște telefoane, o serie de comunicări între două persoane care văd lucrurile diferit. Avem aici energia acestei persoane care vorbește despre iubire și energia ta care vorbește despre moarte sau despre finalul a ceva. Avem două persoane care nu sunt deloc pe aceeași pagină. Două persoane care vorbesc de fapt despre lucruri diferite. Avem aici două persoane care au avut o relație presărată cu suișuri și coborâșuri. Două persoane care au căutat constanță, echilibru, recunoaștere, iubire una din partea celeilalte și simt că lucrurile astea au curs între voi, dar s-ar putea ca aceste lucruri să se fi întâmplat în perioade diferite de timp. Adică una dintre persoane dăruia într-o anumită perioadă și cealaltă persoană fie primea ce venea, fie întorcea spatele, după care se schimbau rolurile între voi. Așadar, cred că voi v-ați căutat îndelung și ați avut o dorință foarte mare unul față de celălalt și totuși
încă nu ați reușit să vă găsiți unul pe celălalt sau unul cu celălalt în același loc, în același context, în aceeași dinamică afectivă și mă întreb cum rezonează cu voi. Haideți să explorăm mai departe despre intențiile acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule. Pajul de bastoane, cineva care așteaptă după colț. Cineva care încă nu vorbește, nu verbalizează, nu scoate foarte mult în exterior, dar totuși așteaptă. Așteaptă să rostească ceva, așteaptă să vadă ceva în privința ta, așteaptă să te vadă trecând, așteaptă să te abordeze, dar se întreabă dacă nu cumva ar trebui să faci tu mai întâi un pas sau doi către el sau către ea. Haideți să vedem mai departe. Cavalerul de cupe. Această persoană va întinde brațul său către tine dacă tu, ascultătorule, vei alege să nu faci nimic. Această persoană este orientată către tine. Această persoană are, din punctul său de vedere, credința că între voi doi se pot rezolva lucrurile, că iubirea poate să fie din nou prezentă sau că din nou poate să fie exprimată între voi doi. Până acum avem o interacțiune dintre două semne de foc sau o interacțiune dintre un semn de foc și un semn de apă. Mai observ aici pe cineva în Fecioară, pe cineva în Gemeni, cineva în Pești sau cineva în Rac sau de asemenea o persoană în Scorpion. Această persoană încă nu a căzut de acord cu sine însăși. Se duc lupte în interiorul său. Această persoană, de asemenea, ar avea ceva reproșuri să îți adreseze. Simte că tu nu ai tratat-o corect sau simte că ai provocat-o, că ai supus-o la prea multe teste, că unele dintre aceste teste au fost extrem de dificile, chiar imposibil de trecut. Așadar, această persoană își caută un soi de liniște pe un câmp de bătălie atât de încercat. E mult zgomot în mintea acestei persoane, sunt foarte multe idei, caută tot felul de explicații. Explorăm mai departe. Iată energia focului persistentă, o persoană care se aprinde repede sau o persoană care vrea ceva repede de la tine. Trebuie să-i răspunzi repede, trebuie să-i spui acel ceva repede, trebuie să vă întâlniți repede sau orice are în minte această persoană trebuie să se întâmple acum, rapid, nu se poate mai târziu. Vrea ca lucrurile să se desfășoare cu o viteză foarte mare. Nu mai are răbdare această persoană. Haideți să vedem mai departe. Zece de cupe. O persoană care chiar crede în viitorul vostru. Dacă sunteți certați, separați, crede în împăcarea voastră. Crede că puteți privi împreună către același lucru. O persoană care se gândește la o familie cu tine sau, dacă aveați deja o familie, se gândește la familia voastră și la faptul că ați putea să fiți din nou bine unul cu celălalt. Avem aici, de asemenea, indiciul cuiva din Vărsător. Explorăm mai departe.
cineva care iubește banii, cineva care iubește posesiunile, cineva care e posibil să fie avut o altă părere vis-a-vis de zona economică sau financiară, o altă părere față de părerea ta, ascultătorule. Avem de asemenea aici pe cineva care, mai ales din punct de vedere emoțional, a manifestat zgârcenie într-o perioadă a conexiunii voastre. Sau o persoană care a întors mai degrabă spatele prioritizării relației pentru a-și prioritiza jobul, banii sau alte aspecte concrete din viața sa. Mai departe, Arcana Lumii. O interacțiune dintre un semn de aer și cineva din Capricorn sau din Taur. Vorbim aici despre o împlinire, o concretizare pe care această persoană o caută. Această persoană simte că are de experimentat cu tine încă. Această persoană are în minte să adauge aceste experiențe în portofoliul său. Simt că în anumite cazuri această persoană vrea neapărat să-ți demonstreze ceva. Această persoană nu a avut ultimul cuvânt în interacțiunea voastră și parcă i-ar sta pe limbă să rostească niște lucruri. Are această dorință să te vadă și pe tine rostind ceva. O persoană care nu mai suportă nemișcarea, nu mai suportă așteptarea, o persoană care are nevoie de stimulare, care are nevoie de prezența ta. Spune-mi ceva, orice mi-ai spune, ceartă-mă, dar vorbește cu mine. Fii activ, fă-te prezent, ți-ar spune această persoană. Nouă de monede, care vorbește despre două persoane care și-au câștigat independența. Două persoane care au fiecare suficient de mult, au realizat suficient de mult fiecare în viața sa. Două persoane care au nevoie de celălalt pentru că din când în când simt destul de acut singurătatea. Și cineva totuși aici nu s-a comportat corect. Cineva a lansat niște ordine, dar simt că aceste ordine au fost pentru un scop greșit sau pentru un scop destructiv. Cineva a vrut să aibă ultimul cuvânt, cum spuneam mai devreme. Cineva s-a poziționat ca lider, ca șef, capul oștirilor. O luptă de putere. Cineva însetat de putere. Explorăm mai departe. Iată aceste aspecte ale masculinității extrem de raționale și pragmatice. Energia masculină din această conexiune a neglijat aspectele afective atât de importante pentru energia feminină. Energia masculină încearcă să se impună și simt că modalitatea prin care ar vrea să se impună nu este pe placul energiei feminine. Până acum avem următoarele date: 4, 14 sau 24, luna aprilie, 6, 16 sau 26, luna iunie sau luna septembrie. Avem 2, 12 sau 22, 7, 17 ori 27 sau 9, 19 ori 29, luna ianuarie sau luna februarie. Inițiale apărute până acum: litera R, litera M, litera J, litera C sau K, U sau V, P, I,
sau, de asemenea, litera D. Haideți să vedem mai departe ce intenții are această persoană cu tine. Ați suferit amândoi din interacțiunea asta, din confruntările voastre, din lipsa întâlnirii pe același nivel sau în același timp cu aceleași lucruri aduse în relație. Amândoi ați ajuns să fiți pedepsiți sau sacrificați. Este o conexiune din care niciunul dintre voi nu a câștigat. O conexiune din care nu puteți să spuneți niciunul că a făcut un pas în plus față de celălalt. Din păcate, când suferea una dintre persoane, suferea apoi și cealaltă. Sunteți la aceeași masă, împărtășiți aceleași lucruri. Dualitate, din nou, dualitate. Și totuși, întrebarea este cum să acceptați și ideea de unitate. Suntem doi, dar suntem ca unul. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro, găsești aici seturi de tarot, oracole, cărți, citiri personalizate, cursuri de tarot și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! Sunt aici cu cei dintre voi care au ales grupul 2 și această carte Oracol. Avem câteva indicii plecând de la această carte. O relație plină de evenimente cu un spirit foarte aventuros. Ceva ce pare o incursiune aproape fantastică. Cineva are un câine sau cineva are o fantezie foarte bogată. De asemenea, un alt indiciu interesant care apare din această carte, cineva care a crezut că poate găsi împlinirea și fericirea în altă parte și totuși ele erau atât de aproape. Unde este casa ta? Unde este casa sau templul relației voastre? Ce vă unește sau ce vă distanțează? Și unde este inima ta, ascultătorule? La cine este inima ta? Ce cauți cu adevărat? Sau ce caută această persoană care te interesează? Haideți să vedem mai departe. Care sunt intențiile persoanei la care te gândești vis-a-vis de tine? Această persoană este foarte aproape de a intra pe o nouă cale. Această persoană simte că ceva vine la viață. Este într-un proces de transformare. Este pe drum către ceva, către cineva sau către tine, ascultătorule. În schimb, tu aștepți. Tu ai această energie a așteptării. Tu nu ești convinsă că lucrurile se vor întâmpla sau te gândești că dacă vor ajunge la tine prea târziu, s-ar putea ca tu să fii întors deja spatele. Există ceva ce tu aștepți, ascultătorule, dar e ca și cum aștepți pe jumătate. E ca și cum ți-ai dat un termen, ți-ai dat o perioadă anume în care vei mai aștepta, după care vei alege
să faci altceva. Între voi, această energie a tăcerii. Voi fie nu vă auziți cu această persoană, deci probabil nu comunicați, sau pentru cei dintre voi care comunică, nu comunicați despre lucrurile esențiale. Nu se ajunge la rădăcina problemei în discuțiile voastre curente. Și s-ar putea ca o parte dintre voi să aștepte tocmai niște clarificări importante din partea acestei persoane, persoană care spuneam că este într-un proces major de transformare. Haideți să căpătăm noi indicii. Până acum au apărut interacțiuni dintre semne de aer cu semne de apă sau semne de apă cu semne de foc sau semne de pământ cu alte semne de pământ. Iată, o persoană care se chinuie, o persoană care fumează prea mult sau o persoană care atunci când are momente dificile tinde să se îndrepte către o țigară chiar dacă de obicei nu fumează. Cineva care se teme că țigara asta va ajunge la capăt și când va ajunge la capăt va simți toată arsura în tălpi. Despre ce să fie vorba? Cineva nerăbdător, cineva care simte să-și pună picioarele în mișcare, cineva care plănuiește un drum. Apărea ideea de drum și la începutul citirii. Cineva care pe neașteptate își ia un ghiozdan și se îndreaptă către tine. Persoana asta nu mai suportă ceva în acest moment. Haideți să vedem mai departe. Persoanei îi lipsește cheia, dar e foarte aproape de găsirea acestei chei. Așadar, cineva care se simte prizonier într-o situație anume, într-o conexiune anume, într-o altă relație, poate nu în relația cu tine, ascultătorule, atenție, doar în anumite cazuri, și care caută cheia pentru a putea să își organizeze călătoria. O persoană care planifică ceva ce are legătură cu cifra 10, 20 sau 30 sau cu luna octombrie. Haideți să vedem mai departe. Avem aici o clarificare, avem o discuție mai lungă, avem de auzit un adevăr. Urmează ca această persoană să rostească ceva, urmează ca această persoană să ofere ceva, pentru că avem energia monedelor, urmează ca această persoană să caute ceva ajutor la tine, ascultătorule, să-ți spună că nu-și găsește liniștea fără tine, că ar vrea să se vindece de ceva anume, dar nu reușește în aceste condiții vitrege deocamdată. Vorbim de asemenea despre o persoană care s-ar putea să te surprindă. Primești un mesaj de la această persoană sau primești un mesaj exact când te așteptai mai puțin. Această persoană mărturisește ceva ce parcă îl surprinde și pe el sau pe ea. Este o persoană care deocamdată nu și-a făcut un discurs foarte clar în minte vis-a-vis de tine. Dar când va ajunge să rostească în fața ta, ceea ce va spune va fi surprinzător. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Avem până acum următoarele date. 5, 15, 25,
1, 11, 21 sau 31, 3, 13 sau 23, 2, 12 sau 22, 8, 18 sau 28. Mai avem aici luna mai, luna august, luna noiembrie sau luna martie. Vorbim aici despre următoarele inițiale: litera E, litera F, litera M sau litera N, litera O, litera J sau litera G. Această persoană se pregătește pentru ceva în legătură cu tine și cerem mai multe detalii. Ceva trebuie să iasă la suprafață între voi doi. Această persoană va avea curaj să spună până la urmă ce are de spus. Suntem foarte mult aici în domeniul mental, suntem în domeniul comunicării, cineva care își suflecă mânecile și se pregătește să vină și să-ți spună ceva. Iată, s-ar putea să aveți puncte de vedere diferite, s-ar putea să priviți lucrurile diferit, însă totuși aceste două persoane se întâlnesc. În primă fază s-ar putea să se întâlnească, de fapt, contrazicându-se, iar după, haideți să vedem ce a sărit aici, iar după s-ar putea ca aceste două persoane să înceapă să reia o comunicare ceva mai constructivă. Să recunoască ambele că au avut partea lor de rană din această interacțiune, că probabil lucrurile s-au intensificat într-o direcție nu chiar dorită de niciunul dintre voi. Simt că e necesară și o discuție oarecum amicală, fără să vă duceți neapărat la nodul conflictului de la început, adică ceva de genul, știi, noi suntem mai degrabă similari decât diferiți. Ce-ar fi să începem cu lucrul ăsta? Iată energia spontană a nebunului, ceva ce vine pe neașteptate. Spunem că această persoană s-ar putea să scoată la suprafață niște lucruri la care tu nu te-ai gândit, ascultătorule, sau și din partea ta s-ar putea să vină ceva ce altfel ți-ai fi dorit să rămână departe de urechile sale. Energia nebunului vă invită să faceți lucrurile de ca și cum nu ați avea nimic de pierdut și vă invită de asemenea la orice fel de manifestare liberă. Vă invită să vă conectați cu ceea ce simțiți în acel moment al discuției sau al întâlnirii care se tot anunță în aceste cărți. Mai departe, cineva care se tot uită pe ecranul său, fie că vorbim despre ecranul PC-ului, fie că vorbim despre ecranul telefonului, se uită pe profilul tău sau, atenție, în anumite cazuri, cineva care vrea să-ți ghicească parola, care vrea să-ți vadă e-mail-urile. Da, atenție! Și avem aici o întâlnire în 3, s-ar putea să vorbim aici despre o întâlnire într-un spațiu mai larg, o întâlnire într-un spațiu public. La început, hai la o cafea, hai să bem ceva, hai să mâncăm o salată și hai să povestim până să ajungem la lucruri serioase. Cineva care ajunge într-un hotel, pentru unii dintre voi, aici este o invitație la o plecare. Hai să planificăm câteva zile unul cu celălalt, hai să ne desprindem un pic, hai să mergem și să vedem cum putem pune lucrurile la punct într-un alt context. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro, găsești aici seturi de tarot, oracole, cărți, citiri personalizate, cursuri de tarot
și alte surprize, dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!